Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la un nou videoclip pe acest canal de YouTube Salem Taroko. Mulțumesc tuturor pentru aprecierile pe care le aveți atât față de mine cât și față de colega mea de la Lup Tarot. Bun, dar după cum puteți observa, avem două variante. Varianta numărul 1, lumânărica albă, și varianta numărul 2, lumânărica portocalie. O să vă rog să vă alegeți una dintre cele două variante cu care considerați că rezonați cel mai bine sau, de ce nu, să le ascultați pe ambele și să luați doar ceea ce vi se potrivește. Iar eu, între timp, bineînțeles, voi începe cu lumânărica albă. Haideți să vedem ce vrea să ne spună această lumânărică albă despre situația voastră sau despre persoana la care voi vă gândiți în mod insistent. Hai să vedem. Sau poate v-ați gândit la această persoană în momentul în care ați ales această variantă pentru că ați vrut poate să vedeți ce mai face această persoană. Hai să vedem care este situația. Ați început destul de bine, dar să sperăm că terminați la fel de bine. Da? Ok, haideți să vedem. Op. Aici se pare că o parte dintre voi deja v-ați separat de această persoană sau cel puțin poate că ați luat o pauză bine meritată. Cred că în această situație, în această relație, și probabil că acum în acest moment vreți să gândiți puțin lucrurile la rece pentru a vedea dacă mai merită sau nu mai merită să dați o șansă acestei persoane la care voi v-ați gândit. Aici, în primul rând, pot să spun că predomină zodiile de foc, cum ar fi berbec, leu săgetător, dar bineînțeles că predomină și zodiile de aer, cum ar fi gemeni, balanță, vărsător, și nu numai. De ce spun nu numai? Pentru că văd că avem și zodia pești, avem și zodia fecioară, deci avem mai multe zodii, dar cele pe care le-am enumerat predomină mai mult. Așa cum am spus, predomină destul de mult zodia leu și zodia fecioară. Și asta ce înseamnă? Înseamnă că voi sunteți o persoană a care aveți o fire destul de diplomată. În același timp, sunteți o persoană cu o putere aparte, dar puterea voastră stă în blândețea pe care o aveți. Mai bineînțeles că mai aveți și uneori, ca să spun așa, necesitatea de a controla anumite lucruri și este bine să vă controlați impulsurile. Pentru că impulsurile pe care voi le aveți în acest moment sunt cumva în defavoarea voastră, nu în favoarea voastră. Aici să știți că, într-adevăr, în unele situații, cealaltă persoană își arată puterea sau își demonstrează puterea prin putere, poate chiar ridicând tonul sau poate chiar ridicând mâna, cine știe, sau poate că prin umilințe, jigniri, da, depinde acum de la caz la caz și de la situație la situație, este o etalare generală, nu personală și nu putem spune că toată lumea procedează la fel, dar își dorește să se impună într-un fel sau altul. Bineînțeles că vouă acest lucru nu vă place, nu? Și este ceva normal, nu este ceva care nu este la locul lui, indiferent de felul cum vă percepe cealaltă persoană, vreți ca să vorbiți cu calm și de la egal la egal. Doar că cealaltă persoană nu prea vrea să înțeleagă acest lucru. Tocmai din acest motiv, cred că o parte dintre voi ați ales să vă retrageți din această situație sau poate că vă gândiți să vă retrageți din această relație,
pentru a gândi puțin lucrurile la rece și să vedeți dacă merită sau nu merită să mai mergeți în continuare cu această persoană. Persoana este o persoană la care v-ați gândit, este o persoană care dispare pentru o perioadă determinată și se reîntoarce ca și cum nu s-a întâmplat nimic. Iar voi în toată această perioadă sunteți într-o perioadă de introspecție și analiză, pentru că după ce această persoană dispare și apare când dorește, este și o persoană destul de critică. Iar bineînțeles că vouă nu vă prea cade bine acest lucru. Energia celeilalte persoane, pot să spun că este o energie care e plină de secrete și lucrurile sunt mult mai profunde decât par. Chiar și acele secrete pot fi mai profunde decât sunt la suprafață. Cealaltă persoană își dorește să găsească anumite defecte la voi, își dorește să tragă anumite concluzii din relația voastră, încât să vină cu anumite lucruri în față și să spună: vezi, tu ești de vină, vezi, din cauza ta. Pentru că această persoană are senzația că este cel mai corect și cea mai corectă din relație și că știe exact ce urmează în viitor. Da, este posibil ca voi, de câte ori această persoană a dispărut și a apărut, să fi primit înapoi această persoană, însă de această dată se pare că ați luat niște decizii. Dacă încă nu le-ați luat, așa cum am spus, probabil sunteți în acel moment de introspecție, sunteți în acel moment de gândire, ce să faceți și cum să procedați pe mai departe. Iar această persoană nu înțelege de ce procedați așa. Dacă până acum ați procedat într-un anumit fel și ați primit înapoi această persoană, de ce acum vă purtați diferit? De ce acum vă purtați rece? De ce acum nu mai sunteți de aceeași părere cu el sau cu ea și așa mai departe? Dar această persoană nu vrea să gândească cât de mult v-a rănit, cât de mult v-a dezamăgit. Persoana voastră este o persoană care poate face ce dorește, persoana care îi place să atragă atenția. Într-adevăr, este un bun comunicator, dar nu întotdeauna cu voi. Mai degrabă aș spune că aici e vorba de un bun comunicator pe rețelele de socializare, poate cu alte persoane și cu siguranță cu alte persoane. Și are tendința de a se centra pe sine, în primul rând, dar nu numai pe sine, ci chiar pe a flirta cu alte persoane de pe rețelele de socializare. Persoane pe care îi place să le amăgească. Nu neapărat că își asumă o anumită responsabilitate față de persoanele respective. Ceea ce nu înțelege această persoană este faptul că acest lucru pe voi vă rănește. Și chiar dacă poate i-ați spus acest lucru, că asta vă rănește, asta nu înseamnă că această persoană s-a și gândit la aceste răni pe care vi le face. Blocajul vostru în acest moment, aș putea să spun că este, în primul rând, acele conflicte interioare pe care le aveți cu voi înșivă, în sensul că și iubiți această persoană, dar și vreți să o terminați definitiv cu această persoană. Sunt foarte multe conflicte, atât conflict de gânduri, dar poate fi inclusiv conflict între voi și cealaltă persoană în această perioadă. Nu cred că acum în această perioadă comunicarea dintre voi doi este o comunicare mai drăguță, ca să-i spunem așa. Voi știți foarte bine că această persoană vă înșală sau chiar vă trădează. Pe lângă asta aveți cumva, sperați că poate se schimbă, sperați că poate lucrurile or să stea într-o altă
circumstanță, într-o altă direcție, o să o ia pe un drum bun, însă, din păcate, lucrurile nu sunt chiar aici. Nu sunt chiar așa, da? Ce pot să vă spun aici este faptul că această persoană, dacă deja sunteți despărțite de această persoană la care v-ați gândit când ați ales această variantă, pot să vă spun foarte clar că aici un pic de atenție la ce postați pe rețelele de socializare, pentru că această persoană vă urmărește fiecare mișcare. Din punctul meu de vedere, această persoană nu neapărat că vă urmărește de pe contul lui adevărat, ci mai degrabă aș putea să spun că vă urmărește de pe un cont fals. Un cont în care apare un bărbat bine făcut, bineînțeles că nu este poza lui, ca să ne înțelegem, sau a ei, a avut grijă să pună o poză în așa fel încât să știe că genul acela de persoană vă atrage pe voi. Pentru că dacă nu punea acel gen de poză, voi probabil nu îi dădeați accept la cererea de prietenie. Și atunci nu putea să, bineînțeles, să vă urmărească. Și atunci a avut grijă ce poză pune, cum o pune, încât voi să îi acordați această șansă. Pe lângă asta este genul de persoană care, pe lângă faptul că v-a trădat, v-a înșelat și așa mai departe, simte nevoia în continuare de a se apăra, simte nevoia în continuare de a se da drept victimă. Aici cred că dacă vorbim despre sentimente, persoana nu vrea să pună sentimente profunde în această relație și cred că nici într-o altă relație viitoare și nici dacă ați continua relația cu această persoană. Această persoană, chiar dacă până în acest moment și-a asumat anumite responsabilități față de voi, acum își dorește să se detașeze de aceste responsabilități. De asta este bine să fiți un pic atentă la ce va face această persoană pe mai departe. Dar haideți să scoatem și câteva cărți oracol, să vedem și cărțile oracol ce vor să ne spună. Hai să vedem și cărțile oracol ce vor să ne spună. Da, vedeți și în aceste cărți oracol, și aceste cărți oracol ne spun că această persoană oarecum s-a mascat, oarecum stă în umbră, oarecum, nu știu, poate n-ați mai văzut de mult timp această persoană și și-a lăsat barbă sau chiar n-ar fi nimic exclus să se fi vopsit sau orice altceva care să vă facă pe voi să nu mai recunoașteți această persoană chiar dacă ar fi să treacă pe lângă voi pe stradă. Această persoană este în stare chiar să se deghizeze, nu știu, poate într-un magician, nu știu, într-un arlechin, în orice altceva, doar pentru a putea ajunge în preajma voastră și pentru ca voi să nu vă dați seama că este vorba despre el sau despre ea. Deci, un pic de atenție că această persoană este posibil, așa cum am zis, vă trimite o cerere de prietenie, o acceptați și după se preface că vrea mai mult decât o simplă prietenie și așa mai departe, ca cumva mai apoi să folosească aceste lucruri împotriva voastră. De ce? Pentru că acțiunile sale din această perioadă sunt acțiuni pentru a vă testa. Și dacă nu sunteți un pic atentă, posibil ca aceste lucruri să le folosească mai apoi, tocmai în defavoarea voastră. Dacă sunteți cu această persoană și cumva stați mai mult de vorbă cu un coleg de servici sau cu un prieten sau ceva de acest gen, un pic de atenție. De ce? Pentru că această persoană este posibil să vă urmărească telefonul și să vadă acele conversații dintre voi și după mai apoi să existe niște discuții destul de aprinse între voi doi.
Da, aici mi este foarte clar că între voi doi sunt foarte multe lucruri care vă despart. În primul rând vorbim despre factori religioși. Poate că cealaltă persoană este căsătorit, căsătorită, poate că este într-o altă țară, de o altă religie și așa mai departe, sau poate că este poate că între voi doi este o diferență de statut social, de inteligență, da? Pot fi diversi factori care cumva vă țin la distanță. Sau poate că se află într-o altă țară, da? Poate să fie și asta. Și comunicarea voastră este mai mult pe rețelele de socializare. De asta vă spun, trebuie, indiferent de cum comunicați, să fiți un pic atentă ce vorbiți, cu cine vorbiți, că este posibil să vorbiți tocmai cu această persoană, dar fără să vă dați seama, fără să știți acest lucru. Bun, această carte ne spune foarte clar, păstrează-ți mintea deschisă, pentru că sufletul tău pereche poate să fie altfel decât așa cum tu poate ți l-ai imaginat sau cum ți-ai dorit tu în acest moment să fie. Da? Așa că aveți un pic de răbdare, pentru că se pare că sufletul vostru pereche urmează să intre în viața voastră în perioada imediat următoare. Din ceea ce văd în legătură cu această persoană la care v-ați gândit când ați ales această variantă, nu văd ca lucrurile să meargă într-o direcție pozitivă, nu văd ca lucrurile să fie cumva în favoarea voastră, ci din contră văd din nou foarte multe promisiuni și foarte multă dezamăgire în egală măsură. Deci, așa că aici singura problemă care este că trebuie să fiți atente la rețelele atenți la rețelele de socializare, ce vorbiți și cu cine vorbiți. Bun, dar cam astea au fost informațiile pentru voi, cei de la varianta numărul 1, și bineînțeles că voi trece și la varianta cu numărul 2. Hai să vedem și pentru cei de la varianta cu numărul 2. Să vedem în cazul vostru. Bun, varianta numărul 2, lumânărica portocalie. Hai să vedem și pentru voi, cei cu lumânărica portocalie. Hai să vedem în cazul vostru ce se întâmplă. Voi sunteți așa să tăiați răul de la rădăcină, pentru că, din câte se pare, aici s-ar putea ca o parte dintre voi inclusiv să fiți într-o fază din aceea de a vă gândi la un divorț sau aveți ceva în legătură cu justiția. Aș prefera să spun mai bine că poate voi lucrați în acest domeniu de justiție, dar cred că aici mai mult sunteți un pic destul de justițiare în această perioadă. Și nu cred că doar cu persoana voastră, ci cred că cu mai multe persoane din jurul vostru, pentru că cumva cred că ați realizat că aceste persoane nu sunt potrivite pentru voi. Cumva aceste persoane încearcă să vă tragă în jos sau ceva de acest gen, de această natură. Da? Bun. Aici văd că lucrurile și aceste hotărâri pe care voi le-ați luat în legătură cu această justiție, așa cum am spus, nu cred că sunt întâmplătoare și nu cred că ceva ce s-a întâmplat pe repede înainte, ci mai degrabă cred că vine după o perioadă în care v-ați gândit destul de mult și ați analizat lucrurile la rece și destul de rațional. Aici, mă scuzați, vorbim despre zodia Balanță, Fecioară, Leu, Berbec în special, dar avem și Săgetător, avem Capricorn, Taur, da, Berbec am spus, da, deci avem și aici destul de multe zodii. Voi încă aveți frică și nu neapărat să spunem
frică. Nu e problema de frică, e problema că voi cred că în cealaltă persoană nu mai aveți încredere absolut deloc. Adică atât de mult v-a dezamăgit persoana respectivă încât nu puteți să mai aveți încredere în el sau în ea, indiferent ceea ce v-ar spune în acest moment. Energia persoanei la care v-ați gândit este o energie în care persoana spune: păi chiar dacă te desparți de mine sau chiar dacă ne-am despărțit, eu sunt foarte bine, duc o viață mult mai liniștită și așa mai departe, ca și cum cealaltă persoană și-a găsit liniștea, fericirea și așa mai departe. Doar că lucrurile nu stau chiar așa, sunt doar niște aparențe pe care această persoană vrea să le arate, mai ales să vi le arate vouă, în speranța că voi veți face un pas înapoi. Vouă, într-adevăr, vă este destul de greu în această perioadă, dar vă și gândiți la situația că această relație, această situație trebuia să se termine de foarte mult timp și că ați dat prea multe șanse acestei persoane, iar această persoană nu s-a schimbat absolut deloc. Cumva vă gândiți că, pe lângă asta, cred că această persoană este o persoană destul de toxică pentru voi, în sensul că poate să fie vorba de, într-adevăr, și de amantlăcuri, da? Dar poate să fie vorba inclusiv de băutură, substanțe și așa mai departe. Bineînțeles că are destul de multe vicii, poate chiar jocurile de noroc, dar depinde de la caz la caz și de la situație la situație. Nu putem spune pentru toată lumea: domnule, toată lumea are viciul respectiv. Nu, fiecare persoană are viciul său. Bun. Ideea este că voi trebuie să aveți mai multă încredere în divinitate, trebuie să aveți încredere în puterea voastră interioară, pentru că chiar dacă acum suferiți puțin, dacă veți depăși aceste momente, aceste obstacole, să zicem, care sunt acum, după lucrurile se vor realiza diferit. Iar această despărțire nu este o despărțire întâmplătoare, ci cumva acum este o situație în care în viața voastră a venit universul și a spus: ok, hai să facem așa, punem acum la punct. Dacă tu vrei să mai suferi în continuare, dacă tu vrei ca această persoană să te mai mintă, ok, atunci ești liber sau liberă să primești această persoană înapoi în viața ta. Dacă tu îți dorești o altă situație în viața ta, îți dorești o altă persoană mai bună în viața ta, atunci vei avea parte de așa ceva. Deci de asta se întâmplă această situație destul de tensionată dintre voi doi în acest moment. Aici să știți că această persoană, un pic de atenție și în cazul vostru. De ce? Pentru că această persoană vă urmărește pe rețelele de socializare. Asta una la mână. Doi la mână, atenție ce urmăriți voi pe rețelele de socializare, pentru că și voi, nu doar cealaltă persoană, aici e o situație puțin diferită, încercați să vedeți ce mai face persoana, cum mai arată, dacă s-a vopsit, dacă nu s-a vopsit, dacă are pe altcineva, dacă nu are pe altcineva și tot așa. Un pic de atenție la ceea ce urmează să vedeți. De ce? Pentru că această persoană va pune pe rețelele de socializare tot felul de lucruri încât să vă deranjeze pe voi. N-ar fi nimic exclus aici să pună pe rețelele de socializare inclusiv faptul, sau poate că chiar aflați, că această persoană s-a căsătorit. Din punctul meu de vedere, dacă se întâmplă să vedeți așa ceva pe rețelele de socializare, este bine să nu luați mot-a-mot tot ceea ce vedeți, pentru că este posibil ca să fi pus ceva de acest gen, dar doar pentru a vă face vouă în ciudă, să vă facă pe voi geloși, geloase, da? Nimic altceva. De ce? Pentru că, din câte văd aici, această
persoană este o persoană destul de nehotărâtă în ceea ce privește și în ceea ce ține de a face o căsătorie cu cineva și pe lângă asta este acel gen de persoană care, așa cum am spus, vrea să vă facă geloși sau geloase. De ce? Pentru că alături de voi această persoană are alte posibilități, are alte opțiuni și încearcă apărarea propriilor interese. Și ce zice? Lasă că o să pună o poză așa sau o să postez ceva pe rețelele de socializare, un mesaj, mai știu eu cum, încât să fac persoana să cedeze. Încercați pe cât posibil să aveți un echilibru în ceea ce vedeți și în ceea ce faceți. De ce? Pentru că în urma a ceea ce veți vedea pe rețelele de socializare, așa cum am spus, este posibil să puneți mâna pe telefon, să sunați persoana și să vă certați cu el sau cu ea. Exact ceea ce această persoană așteaptă din partea voastră, pentru că știe că doar așa vă poate avea înapoi. Și n-ar fi nimic aici exclus, chiar dacă sunteți într-o fază de divorț, da, să anulați divorțul și să rămâneți în continuare cu această persoană. Bun. Dar să trecem mai departe la cărțile oracol, să vedem ce ne spun și cărțile oracol în legătură cu această situație. Opa! Așa cum zice și această carte, veziți de ale tale și nu te uita stânga-dreapta, nu căuta această persoană nici la nord, nici la sud, nici la est, nici la vest, veziți de treaba ta și lasă persoana acolo unde este, pentru că oricum ar fi, această persoană, indiferent dacă tu știi sau nu știi, te urmărește. Hai să vedem alte cărți oracol ce vor să ne spună. Da, exact ce spuneam, persoana este oarecum în spatele tău, te urmărește fără doar și poate și la fel ne-a ieșit partea de căsătorie, pe care este posibil ca voi să o vedeți pe rețelele de socializare sau poate că această persoană doar ca să vă atragă înapoi vine la voi cu această propunere de căsătorie. Dar este clar că depinde de voi dacă acceptați sau nu acceptați această persoană cu ideile sale, cu vorbele sale, pentru că să nu vă imaginați că dacă vă cere în căsătorie înseamnă că situația dintre voi doi se va schimba foarte mult. Nu, din câte văd eu aici, situația rămâne cam aceeași ca cum a fost și până în acest moment. De această dată a ieșit o etalare puțin mai negativă, dar probabil că trebuia să iasă și această etalare negativă pentru a deschide ochii persoanelor care se află într-o astfel de situație. Da? Și de ce spun acest lucru? Pentru că, așa cum am spus aici, cred că pentru o parte dintre voi vorbim despre un divorț sau ceva litigiu, da, pe partea de judecată, este posibil ca această persoană să vă urmărească pe rețelele de socializare, să vadă ce postați, cum postați, pentru a folosi împotriva voastră la judecată dacă vorbim despre o astfel de situație. Deci de asta v-am spus, un pic de atenție. Bun, cam astea au fost informațiile și pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!